Salutare lume, ce faceți? Eu sunt Sebastian. Astăzi vom face un nou opening, un nou box opening. Uitați ce am aici. Deci vă rog frumos, dacă nu pică mai mult de epică, ești nebun, nu mă las YouTube. Aici avem ce pe prima dată cu aceste chesturi și cu chestiile astea. Nimic. Hai să facem pe Jesse. Perfect, avem un brawler nou. Am jucat foarte mult, am făcut 89 de trofee, că am dat tot play again. Și da, hai să mergem la box opening-ul zis în sine, adică știți, 3, pică. Nu cred! Bă, cât mi-am dorit! Bă, cât mi l-am dorit pe Rico să mor eu, foaie, capul meu. Deci, într-un match am auzit pe Rico și am zis, bă, dar îl vreau și eu. Nu pică nimic, mama, gândic acum, mega box, hai să vedem. 5 nimic, să mor, bă, dar nimica nu dai. Nici măcar gemul, să-mi iau skin șmecher. Ia, bam, perfect, îmi iau skin. 2 nimic. Mi-a picat deja doi brawler, bine, unul l-am luat de la asta. Da, mă, chiar nimic, mă, nimic, efectiv. Deci, efectiv, nimic, azi foarte transpirat pe mine, că e foarte cald și în casă și afară. Mai avem un mega box, deci mai avem o șansă. Din big box. Ura, hai, Doamne ajută. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească numele Tău. Gata, am zis. Tap, apăsăm tap, 6 dă-mi. Bă, ce mă nervează. Mai avem numai un box. Nimic și 100 de bani și atât au fost. 2 brawler, bine, unul. Rico. Bă, da. E bine că m-am vrut de foarte mult timp pe Rico. Mamă. 5. El primo! Și cam atât pentru episodul ăsta. Nu uitați să vă abonați, dați un like și noi ne vedem la următorul videoclip. Pa, pa!